Păi nu știu, Veronica, dacă a venit, nu știu. Dacă a venit, a venit. Dacă nu, n-a venit. Am găsit! I've had a chocolate bunny! A venit! Another one! Another one! Another one! I got 3! Never mind, 4! Poli, du-te și tu, uite pe acolo. Uite pe unde se duce Vica. Vica, tu ai cules prea multe, lasă și pe el să culeagă. Bă, poate au mai fost veverițe pe aici care le-au luat. Vedeți pe unde călcați, aveți grijă. Haideți de acolo. Nu cred că mai sunt. Oh yeah, oh yeah. Poli? You just want to steal my eggs. Tati, nu văd nimic. Nu mai vezi nimica? Așa de repede. Păi așa de la câte ouă crezi că va duce și iepurașul ăsta? Dar trebuie să mai... Mă duc să mai altceva. Mama! Am mai găsit Poli, ai văzut? Wow, beautiful. Chicky! That's mine. That's mine. No, it's not. Asta ciocolată și îmbolnăviți. Oh, come on. It's a holiday, Mama. Mai să și tu amânește ceva, mama. I still want some more chocolate. Să caut și eu ciocolată, doamne. Să caut și eu ceva. Eu ce primesc? Ai mai găsit? Unde ai mai găsit? Acolo. Da? Apilatorul de veriță. Ar mai trebui să mai fie una pe undeva, cred. Ia mai caută. Unde ai găsit-o pe aia, Veronica? Aici? Da? Ok. Poate să fie ceva. Ia mai căutați, hai. Ia mai căutați. Poți să caut și eu? Da, caută, Misi, poate găsești și tu ceva. Ba, eu nu cred că mama poate să găsește nimic. Spune, mai Pentru că uite cât noi avem. Aoleu. Bă, vezi că e puroi, o, fiind numărat ciocolatele. Da-i afară, vreau afară. Poate e afară, e puroi ăsta. Și sunt prima. Eu vreau! Da, eu vreau. Nu, eu. Eu. Eu! Ah. Băi, puroi ăsta a fost zgârcit, băi. Cam zgârcit e purașul ăsta, a?
Vezi să nu călcați pe flori pe acolo. Nu cred că mai e nimica. Flori, iubire? Hai, mamă, că de-abia au dat și ele 3 frunze. Ok, copilași, haideți înăuntru. Hai că nu... Putem să avem ciocolată? Nu, e doar pentru mine. Nu! Nu! Toți, hai. Dar trebuie să mâncăm ceva, nu? Ready? Da. Look how many eggs we have and stuff. Come on. I'll count mine. Count mine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I have 11. Ai, mai dai și tu de la tine lui Poli, ok? Ai, nu faci așa. Ce faci? Ce frumoasă grădină avem, în sfârșit sunt floricele, Doamne, să vină căldura, că nu mai pot.